toată ziua aș cânta toate cântece cu ea. Gândăcelul, De ce mă prins așa de rău? de ce m-ai prins în pumnul tău? Copil frumos, tu nu știi oare să zic că mă doare? De ce mă prins așa de rău? Copil ca tine sunt și eu și-mi place să mă joc mie. Și milă Trebuie să spaima să și de fie plânsul meu. Așa așa, că de gândăcel cu păr în pumnul să strânga sărupă și l-a deschis copilul după ce n-a mai fost nimic de el. scârbit, De fațărea degeaba plângea copile. și du-te În plasa direct părinților e prava ta. bravo! Dăm-mi acum. Albastru e cerul. Hai să mai un pic. Hai să bagi dimineața, Nu. Hai să cerul și marea, mai tare. Și ochii pe care iubesc. Să-ți mândru să-mi apără țara, alături de cei ce muncesc. Mai tare. Suntem mai mari, suntem Hotărârim, ne place viața și știm să o trăim, și dacă dar voi acei ce ce să iubim. să vă lăsați Iuhu! Fetițe cu părul de aur și fete bronzate de vânt, marinarii cu ochii la ele pornesc către mare. Cântând, Suntem marinați, ce te mai poinărim, ne place viața și știm să o trăim. la Voi voia ce să dea iubit, la voia să veniți, Iuhu! bravo! Da? Tătălică, Ați cântat-o. e furaș. Am cântat-o. Și de asta? Nu. Ia, uite la mamaia. Așa, și la vale. Așa, și la vale. Hai, nu mai încoa. Ia mâine să adăugi. Nu mai trebuie. Hai, fă-i din roca. Gata? Vino. Da. Nu mai sunt acasă. Pe tine. Da. Pe tine. Și acum mă ca pe mine. Scuza. Ai face până pe chiar spate. Nu mai faci nimic, gata. Gata, nu mai faci hai. Gata, nu mai faci dacă îți pleci. Hai face o până la chef. Hai face o până la chef. Nu mai. Ridică-te nu mai sus. Gata, am făcut. Da. Bine. Gata, bine. Bine. Acum fac familia mare. Dacă bicicleta și eu o fac, da? Mai am 5 minute la dispoziție. Hai, prinde. La poliție și la online, într-o telegrafă. Așa. Deci, ce faci? Cata, bani. Să-l dea. Cânta Angelina are.
Nu mai trage de acolo. Nu mai trage de acolo.